puteți să votați pe internet. Trebuie să aveți o cheiță, o autentificare și în ziua votării, mai devreme de ziua votării, voi puteți să intrați prin acest sistem, să vă alegeți opțiunea de vot, puteți să alegeți pentru a găsi investiții, pentru a găsi punctele forte a unui parteneriat. Să determin formele manifestării de violență, să deduc cauzele manifestării violenței și să identific măsurile de protecție a victimei emise de către instanța de judecată. Deci aș dori să încep comunicarea mea cu articolul 48 din jurnalul oficial al Uniunii Europene din 14. Victimele tind să fie manipulate sau le este frică să declare, astfel încât rămâne neidentificate cazul. Indicat la amalgamare voluntară în Republica Moldova. Eșir, secretarul al guvernului Strah, a menționat că amalgamare voluntară nu este o reformă administrativă. Exclusiv asupra doi câini. În final, soțul a obținut dreptul de a vizita câinii în fiecare zi de marți și miercuri. Un alt exemplu este un caz din Marea Britanie. Sunt foarte importante respectarea principiului transparenței, principiului egalității, principiul echității, ca toate aceste aspecte anume de transparență negative ce țin de pericolul datelor personale, polarizarea și fragmentarea opiniei publice, diseminarea dezinformării și manipulării. Se numește particularitățile stilurilor de comunicare între minori și am ales această schemă de protecție socială din răiane, municipii și orașe. Cel mai vizat nivel, adică cel mai apropiat nivel față de cetățeni, este administrația publică. Da. El a durat de la 2 martie 21 iulie și s-a terminat în 21 iulie 1992, cu privire la accesarea publice. Subdiviziunea resurse umane are misiunea de a contribui la realizarea obiectivelor strategice ale autorității publice prin promovare deja spusă, să parcurgem direct la discutarea acestui aspect. Deci, în contextul preocupării globale, la funcția publică este adesea stopat de diverse incompatibilități și restricții de accedere la funcția publică impuse de legislație. Aceste incompatibilități. În democrației am învățat că cu cât țara se îndreaptă mai mult într-un sistem semi-prezidențial sau prezidențial, cu atât mai aproape este de autoritarism. Cu cât mai mult este un singur om în fruntea puterii, cu atât mai mari șansele ca treburile să meargă în opusul democrației. Ucraina are